Prietenează, eu mă zic, eu vreau să uitați. Și acum noi merem. Maria se descurcă pe obi. Uitați ce amuzant o să fie, mă. Duc pe aia vede și am o părducuță. Aia e una galbenă. Băi, e una galbenă de ei. Și trebuie să lăsăm până merge. Merge. Uitați, merge. Hai să spun ceva la urechi. Uite, bine țin eu. Ține sus. Așa? Ca nu te vezi tu așa. Uitați-o pe Maria, este fată. Ce ai aici? Sabie. Poți să zici sabie sau arc. Dacă am tăta vine și o lega. Hagi. Mă ce-mi tăie? Hagi. Deci, să vedem cum Maria se joacă. Dar curcubeu aici, băi. Dacă știe mai n-am chivez. Așa lung e drumul. Da, de cum? În gura lui Hagi-Wagi. În gura lui Hagi-Wagi. Maria! Ce-a mâncat Hagi-Wagi? Ce-a mâncat Hagi-Wagi? Și așa încep la pizza. La pizza nu? Nu, la hamburger. Sau la fasole? La fasole nu. Dar nu-i hamburger. Cum adică? Burger nu-i fără. Dar s-a auzit bam. Deci mergi. Ai auzit? Cam caiu. Zic cum te numești? Maria. Și... Dar ce ai acolo? Ce-ai făcut cu lac și s-o șters? Ce-ai făcut cu lac și s-o șters, așa-i? Da. Asta apar și eu într-un vlog. Alo! Pe YouTube. Fată! Dar ce mă faci acolo? Ha! Uite cum trece, bă! Dar ce mă faci acolo? Bumbuscă? Hai, treci. Hai, fuga. M-a întrebat doctorița. Zice, da, unde-i zice fata, nepoțica? Zic, am s-o dus, zic, hai, în hamburger. Germania, zic, și-și fac achile acolo și Așa, poate și marcheșie. ușor. Că trebuie și vin la Ai ne-a vaccin jucat pe săptămâna jocul ăsta, nu? viitoare. Apu, poate că Mâncă vine, hamburger. zic, că tăiam. Ce și zic am? Mâncă. Uite că l-ai în mână. Na. Cheeseburger. Adică și eu fac vaccinul. Hai, uite. Uitați. Hai, nu mergi. Hai, du-te. Mamă, ce bine mergi. Vedeți, prieten, cât de bine merge. Poate face act, Care e asta? Până când zici tu. Sau tu. Sau poate tu. Cum o zici? Hamburger. Am una ce vine, are o ană. E bine conțin. Se vede așa? Foarte bine. Wow. Bă. Ai ieșit? Și nu mă auzești că trebuie și vii la vaccin. Zic că mers în Germania, dar zice, vine, zice că la un an trebuie și vine la vaccin. Așa mă auzești, nu? Da, să poate dacă întârzia, dacă când îți becheași, că le dă vaccinul cu întârziere. Mulțumesc! Cred că nu-i voie. Bă, e voie. Nu știu de asta. Am avut Ia mâncata. Că nu N-am o luat foale. Dar și Cristi, Da, mă, dar nu întreabă. Hai, stai puțin. Hai, mă, să facem o pauză. Hai, stop. Că mă doare mâna. Te cura școală. Că mă doare mâna, pot să opresc. Nu mai pot să țin. Tremur. Maria, ta mă doare mâna. Mă doare mâna. Aici la masă.